Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. În mijlocul strălucirii care înconjoară lumea faimei și a camerelor de filmat, există momente când tăcerea vieții reale lovește mai tare decât orice bliț. Halil Ibrahim, mereu senin și discret, a îndurat zile de durere profundă în timp ce se confruntă cu situația delicată de sănătate a mamei sale. Forța sa pe scenă a fost admirată ani de zile, dar de data aceasta, lacrimile nu au putut fi stăpânite, iar actorul și-a arătat latura cea mai umană. Într-o cameră înconjurată de medici, șoapte și rugăciuni, timpul părea să fi stat în loc. Și acolo, în mijlocul emoțiilor care nu au nevoie de cuvinte, a apărut o cerere la care nimeni nu se aștepta. O frază scurtă, dar puternică, adresată unei persoane foarte specifice, Slatirkoglu. Relația dintre Slatirkoglu și Halil Ibrahim a fost un roller coaster de emoții de-a lungul timpului. Ceea ce a început ca o colaborare profesională s-a transformat într-o poveste de complicitate, zvonuri și sentimente pe care puțini au reușit să le descifreze pe deplin. Dar ceea ce era clar era afecțiunea autentică care exista între ei. Mama lui Halil Ibrahim, cunoscând sufletul fiului ei dincolo de aparențe, știa întotdeauna să citească printre rânduri. Și când fragilitatea sănătății sale îi dezvălui adevăratele dorințe, nu ezita să rostească un nume despre care știa că îi va aduce alinare. Când Slatirkoglu a intrat în salonul de spital, atmosfera s-a schimbat imediat. Ochii obosiți ai mamei lui Halil Ibrahim s-au luminat, ca și cum durerea ar dispărea doar privind-o. Nu au existat reproșuri, nici formalități. Doar o strângere de mână și o privire care vorbea de la sine. Atunci, cu o voce blândă, dar fermă, a făcut o cerere care a sfâșiat inimile tuturor celor prezenți. Rămâi aproape de el, indiferent de situație, a șoptit ea. Nu era un ordin, nici o rugăminte, ci cea mai profundă dorință a unei mame care cunoștea singurătatea fiului ei. Slatirkoglu a înlemnit pentru câteva secunde. Nu se așteptase să audă asta, cu atât mai puțin într-un context atât de intim și dureros. Emoțiile ei, în mod normal controlate, au trădat-o. O lacrimă i-a curs în tăcere pe obraz în timp ce ținea mâna fragilă care îi oferea mai mult decât o cerere. I-a încredințat o imensă responsabilitate emoțională. A fost o scenă pe care nimeni nu o va uita curând. Două femei unite de dragostea lor pentru același bărbat, fiecare în felul ei și ambele cu inimile expuse. Halil Ibrahim, observând schimbul de replici, nu și-a putut stăpâni emoția. Vocea lui frântă abia a reușit să rostească un mulțumesc îndreptat către Slatirkoglu, dar toată lumea a înțeles că ceea ce simțea el mergea mult dincolo de atât. Nu era doar recunoștință, era o recunoaștere tăcută a ceea ce însemna Slatirkoglu pentru viața lui, chiar dacă nu o spuseseră niciodată cu voce tare. În acel moment, bariera pe care mândria și circumstanțele o construiseră între ei părea să se prăbușească. Ceea ce era important nu mai erau deciziile trecutului, ci prezentul, plin de umanitate și iubire. Orele următoare au fost un carusel de emoții. Sănătatea mamei lui Halil Ibrahim a rămas delicată, dar atmosfera din cameră era plină de tandrețe. Slatirkoglu a stat mai mult decât plănuise, fără să se uite la ceas, fără să răspundă la apeluri. Era doar acolo, ținându-l în brațe, însoțindu-l în tăcere, ca și cum acea promisiune tăcută ar fi fost pecetluită pentru totdeauna. Pentru cei care priveau din exterior, acea scenă părea desprinsă dintr-un film romantic, dar pentru ei era pur și simplu viața reală. Ceea ce i-a mișcat cel mai mult pe toți a fost modul în care Slatirkoglu, fără a fi nevoie să spună da, a răspuns cu prezența ei. Nu au existat discursuri grandioase sau promisiuni deșarte. Un gest, o privire, o mână care nu a lăsat niciodată cealaltă.
pentru că atunci când inima este cea mai vulnerabilă, cuvintele sunt inutile, iar prezența devine cel mai mare act de iubire. Halil Ibrahim, care își arată rareori emoțiile, nu se putea opri din a o privi cu altă strălucire în ochi. Afară, presa a început să șoptească despre situație, dar nimic din ce s-a spus nu a putut surprinde adevărul despre ceea ce se întâmpla în acea cameră. Camerele au vrut să surprindă lacrimile, dar au ratat cea mai importantă poveste. Reconectarea a două suflete prin durere. Pentru că în cele mai întunecate momente, viața îi plasează adesea pe cei care contează cu adevărat exact acolo unde trebuie să fie. Și asta s-a întâmplat cu Slatirkoglu și Halil Ibrahim. Pe măsură ce zilele treceau, deși starea sa medicală nu se îmbunătățea semnificativ, puterea lui Halil a început să se vadă mai mult. Mulți au atribuit acest lucru sprijinului celor din jur, dar cei cu adevărat apropiați știau că cheia se afla în el. Slatirkoglu a devenit un balsam neașteptat. Nu a fost nevoie să vorbească mult. Doar privindu-se, părea că se înțelegeau într-o limbă diferită. O limbă pe care doar cei care au iubit cu adevărat o pot înțelege. Cei mai apropiați prieteni ai lui Halil Ibrahim au povestit mai târziu că mama sa o admirase întotdeauna profund pe Slatirkoglu, chiar și atunci când nu era prezentă în viața fiului ei. El a spus că avea o privire nobilă și că Halil Ibrahim se simțea împăcat alături de ea. Și poate de aceea, în pragul incertitudinii, dorința lui a fost să o vadă. Nu din nostalgie, ci pentru că știa că prezența ei va aduce lumină în mijlocul întunericului. Și nu a greșit. Deși istoria lor avusese pauzele și umbrele ei, acea cerere a schimbat totul. Nu era doar o mamă care căuta pacea, ci cineva care vedea clar ceea ce fiul ei nu îndrăznea întotdeauna să accepte. Că exista o iubire care nu se va estompa. Că, indiferent cât de departe ar fi fost unul de celălalt, încă se căuta unul pe celălalt. Și acum, odată cu acea ultimă dorință, exista o nouă oportunitate de a se vindeca, de a se reconecta, de a o lua de la capăt dacă amândoi își doreau. Zilele următoare au adus momente dificile, dar și momente de dulceață. Slatirkoglu a continuat să o viziteze pe mama lui Halil Ibrahim, nu din obligație, ci pentru că inima ei o cerea. O legătură tăcută și profundă s-a născut între ei. Și deși nu știau cât timp vor mai petrece împreună, știau că această legătură va transcende orice rămas bun. Halil Ibrahim, la rândul său, părea mai senin. Știa că nu era singur. Acea iubire, cumva, era încă prezentă. În acea perioadă, spitalul a devenit un loc al revelației. Unde durerea a făcut loc sincerității, iar incertitudinea a adus cu ea un fel de speranță neașteptată. Slatirkoglu și Halil Ibrahim au mers din nou împreună pe holuri, nu ca un cuplu, ci ca doi oameni care se reconectaseră emoțional datorită puterii unei mame. Și poate că, în acea reuniune, s-a plantat sămânța unui nou început. Când Slatirkoglu și-a luat în sfârșit rămas bun de la mama lui Halil Ibrahim cu o ultimă îmbrățișare, ceva în ea s-a schimbat pentru totdeauna. Simțise greutatea unei cereri pe care nu o putea ignora. Și când l-a privit încă o dată pe Halil Ibrahim, a știut că povestea lor nu se terminase încă. Uneori, dragostea are nevoie de o zdruncinătură care să o trezească. Și în acest caz, acea zdruncinătură a venit sub forma unei voci blânde, a unei priviri fragile și a unei dorințe care a străpuns inimile tuturor celor prezenți. Pascali.